Aceasta este o lamă de tăiere multifuncțională. Pânza ferăstrăului nu are dinți, ci particule de aliaj. Fără ciobire, fără înegrire și fără retur în timpul tăierii. Nu mai trebuie să aduceți o grămadă de pânze de ferăstrău pentru a lucra în viitor. O singură lamă de ferăstrău o poate face. Fabricat din forjare de tăiere și sudare cu diamant de înaltă calitate. Această pânză de ferăstrău poate înlocui 80 de pânze de ferăstrău de tăiere. Poate tăia bare de oțel, blocuri de lemn, corniere, plăci, sticlă, beton etc. O singură mașină pentru utilizări multiple, fără a fi nevoie de înlocuire. Tăiați plăcile lin și îngrijit, fără măcinare secundară, fără praf sau scântei în timpul tăierii. Diamantul și pânza de ferăstrău sunt combinate într-unul singur. Există mai multe găuri de disipare a căldurii în jur. Fără căldură când rulați la viteză mare. Timp de utilizare mai lung. Eficiență de tăiere rapidă. Lucruri bune pentru munca practică.